vă prezentăm noua mașină de pliat hârtie pentru desene de format mare de la Gera. Această mașină este capabilă să vă plieze proiectele imprimate pe dimensiunea A0 în format mic A4 în doar câteva secunde. Mașina combină un tăietor util pentru tăierea copiilor atunci când dimensiunile acestora nu corespund lățimii rolei de hârtie și o mașină electrică de pliat hârtie cu caracteristici unice. Aliniați copia cu liniile directoare tipărite pe dispozitivul de tăiere și în câteva secunde copia DevSect este tăiată gata de pliat. Profilul lateral al frezei a fost conceput pentru a facilita tunderea exemplarelor foarte lungi, mai late, de 120 cm. Freza este echipată și cu glișiere pentru mișcare laterală, pentru acces ușor la mașina de pliere. Observați sistemul de manivelă, proiectat pentru a ridica sau coborî freza și masa și adaptarea ușoară la înălțimea oricărui operator. Această mașină de pliat este echipată cu ecran tactil color, cu 3 programe cele mai frecvent utilizate. Gera oferă operatorului posibilitatea de a modifica dimensiunea primului pliu până la 420 mm. Schimbați dimensiunea marginii de legare până la 50 mm și modificați dimensiunea celui de-al doilea pliu, ceea ce reduce lățimea foii până la 305. O altă caracteristică notabilă este calitatea pliului în 10 mm, care permite producerea de pliuri bine aliniate, presate și precise. Toate acestea datorită experienței noastre îndelungate în proiectarea acestor mașini de pliat, astăzi, care nu oferă întreținere. Aceste caracteristici se datorează mecanicii de precizie și componentelor de foarte înaltă calitate, care au distins întotdeauna toate mașinile de pliat Gera, care proiectează, construiesc, vinde și asistă în întreaga lume. Caracteristici premium, cum ar fi capacitatea de a plia foi foarte lungi, utile pentru companii de plante, inginerie, telefonie, energie și transport. Viteza de pliere a mașinii este reglabilă până la 22 de metri în minut, pentru a facilita chiar și operatorul mai puțin experimentat în introducerea copiei. Există multe alte caracteristici unice ale mașinilor noastre. Completați formularul din partea de jos a paginii și obțineți informații și prețuri. Cumpărând direct de la noi, veți evita să plătiți pentru 2 transporturi și să plătiți pentru un tehnician care să monteze produsul, deoarece mașina noastră de pliat ajunge complet asamblată și veți avea întotdeauna asistență calificată în limba dumneavoastră, de la distanță, de la Serviciul de Asistență Gera. Vizitați site-ul nostru și canalul YouTube